Salutare, amoroșii mei! Bine v-am regăsit! Doamne, ce bucuros sunt că ne revedem! Dragii mei, mi-ați lipsit foarte mult. Această pauză pentru mine a fost atât liniște, dar în egală măsură am simțit lipsa conexiunii dintre mine și voi. Dar totul este bine, totul a trecut cu bine, mulțumesc lui Dumnezeu, vă mulțumesc și vouă pentru toate mesajele voastre, pentru că am primit atât de multe mesaje de încurajare încât cred că asta a și contribuit la vindecarea mea rapidă. Așa că vă mulțumesc din inimă, vă mulțumesc cu recunoștință pentru toate mesajele voastre frumoase, pentru faptul că mă susțineți. Dragii mei, astăzi este duminică, după cum bine știți, continuăm rubrica Mesajele Tarotului pentru tine, da? Pentru următoarea săptămână, însă nu înainte de a vă spune faptul că voi începe o rubrică care vreau să se numească Tarotul de noapte. Și ne vom întâlni în fiecare miercuri noaptea, la ora 21, pe canalul de YouTube. Acolo o să puteți viziona, să spunem, mesaje ale tarotului mai speciale, mesaje de la ghizii voștri spirituali, mesaje poate de la oamenii dragi care nu mai sunt pe lângă noi, mesaje de la iubitul, iubita, depinde. Aici aștept și părerile voastre, aștept feedback-urile voastre în secțiunea de comentarii. Așa că, dragii mei, nu uitați, în fiecare miercuri la ora 21, tarotul de noapte. Eu sunt Amos, sunt astrolog și tarotolog. Bine ai venit pe canalul meu și hai să începem să-i dăm drumul. Mesajele tarotului pentru tine. Rămâi alături de mine. Bun, după cum știți, dragii mei, tot ce trebuie să faceți este să alegeți una din cele 4 variante de cărți pe care vi le pun la dispoziție. De data aceasta veți alege din mesajele ghizilor. Este un oracol care vă va transmite un mesaj de la ghizii voștri spirituali. Așa că vă las în continuare cu următorul filmuleț. O să vă rog să vă activați intuiția și revin imediat, în câteva secunde. Sper că alegerea ați făcut-o într-un mod înțelept. Hai să mergem mai departe și vom trece la cartea cu numărul 1. Să vedem care este mesajul ghidului tău spiritual. Ghidul tău spiritual îți transmite să ai încredere în intuiția ta. Poate te frământă ceva în această perioadă. Ai anumite întrebări. Nu știi cum să procedezi. Iată că acesta este mesajul pentru tine. Ai încredere în ceea ce simți. Ai încredere în intuiția ta. Pentru că, cu siguranță, nu vei greși în felul acesta. Voi folosi tarotul îngerilor pentru clarificare. Vreau să mulțumesc și celor care s-au abonat de curând canalului meu. Vă mulțumesc pentru aprecierile voastre. Sper să ne strângem cât mai mulți, dragii mei. Cât mai mulți amoroși. Nu uitați că timpii citirilor îi găsiți în descrierea videoclipului, da? Dacă nu doriți să așteptați, puteți să-i dați direct la minutele de mai jos și să treceți direct la cartea care vă interesează. Ai încredere în intuiția ta. La baza pachetului, cartea 10 de cupe.
Dragul meu, alegerea ta a fost una extraordinar de bună. 10 de cupe îmi arată faptul că în momentul de față este posibil să primești o răsplată, poate chiar din partea familiei. Avem aici conexiunea dintre partea ta materială și partea ta emoțională. Vorbim despre o perioadă în care ești foarte ok cu ceea ce ai. Ești foarte bine cu viața ta, cu sentimentele tale, ești în liniște. Merită să ai încredere și în ceilalți, să știi. De ce îți spun asta? Pentru că mulți dintre voi cred că v-ați găsit pe cineva sau sunteți îndrăgostiți de o persoană, posibil dintr-o zodie de apă, Scorpion, Pești sau Rac, și cumva sunteți temători. Nu aveți încredere totală că totul va ieși așa cum trebuie. Parcă vi se pare totul prea frumos pentru a fi adevărat. Însă este adevărat, să știi. Se termină un ciclu pentru tine. Avem aici 10 de spade, 4 de bâte și 2 de cupe. Așa cum îți spuneam, vorbim despre un partener pe care tu l-ai întâlnit de curând. Vorbim despre o persoană care dorește să fie alături de tine în următoarea săptămână și în unele cazuri putem discuta chiar despre o trădare aici. Da? Cu 4 acestea de bâte este posibil să-ți dorești să te întorci acasă, să vii acasă, să stai într-un mediu familial, să te întâlnești cu cei dragi, să te întâlnești cu persoanele pe care tu le iubești, la care ții foarte tare. Următoarea săptămână te vei așeza din punct de vedere emoțional, îți vei curăța amintirile, acele amintiri care nu te mai ajutau deja de foarte mult timp. Este un moment foarte, foarte bun pentru tine. De asemenea, avem pajul de monede. Pajul de monede îți va aduce o veste foarte importantă în următoarea săptămână. Vorbim despre o nouă arie de studiu pentru tine, vorbim despre o nouă școlarizare, despre un curs aici, dar vei primi și o veste foarte, foarte bună pe partea financiară. Pentru unii dintre voi putem discuta despre o avansare la locul de muncă, puteți primi o sumă de bani din partea cuiva, o sumă pe care ați așteptat-o de foarte mult timp și iată că vine. Pajul de monede, practic, este o carte ce mi-arată că tu îți dorești să înveți ceva nou, îți dorești să trăiești ceva nou, îți dorești să mergi poate într-o călătorie cu cineva în următoarea săptămână. Indiferent cum ar fi situația, vorbim despre o carte foarte, foarte bună, vorbim despre un început, despre un succes care te așteaptă. Vorbim despre răbdare aici, da? Pentru că se construiesc lucruri frumoase, dar se construiesc în timp. Și atunci trebuie să ai puțină răbdare în atingerea lor. 3 de cupe și cartea Împărăteasa. Dragul meu, aici se întâmplă ceva la tine, în viața ta se întâmplă ceva. Sărbătorești ceva. Poate fi vorba despre nașterea unui copil. Poate fi vorba despre o căsătorie. Poate fi vorba despre faptul că absolvi un curs, o școală. Ești foarte mândru de ceea ce ai creat în ultima perioadă. Însă să știi că este o nevoie foarte mare pentru tine ca în următoarea perioadă să te și distrezi. Deci să ieși cu prietenii, cu oamenii dragi, să călătorești, să faci tot felul de lucruri de genul acesta. Pentru că am senzația că în ultima perioadă te-ai axat foarte mult pe studiul tău. Te-ai axat foarte mult pe profesia ta, pe școala aceasta pe care o faci. Vorbim despre o săptămână extraordinar de bună pentru tine, vorbim despre o celebrare a unui succes, un eveniment foarte, foarte frumos. Poate deja există în viața ta, poate deja l-ai trăit. Oricum, simt la tine o fericire foarte mare și simt că există ceva la tine aici
pentru foarte mulți dintre voi, un nou început pe cale profesională, însă îți este teamă că nu vei reuși, îți este teamă că nu vei face față, că nu o să fie ok, nu o să fie bine pentru tine. De ce spun treaba asta? Pentru că ai cartea Lumea întoarsă și 10 de bâte. Aici vorbim despre greutatea de a lua această decizie. Este ca și cum oricineva te împiedică, ori tu ești cel care se împiedică pe sine. Vorbim despre o schimbare, vorbim despre o schimbare majoră în viața ta, din punct de vedere profesional. Trebuie să înveți cumva să mai spui și nu câteodată celorlalți. Da? Pe partea aceasta profesională nu te simt hotărât. Nu te simt hotărât, nu te simt determinat pentru că nu ai suficientă încredere în ceea ce poți tu face, în ceea ce poți tu crea. Există aici foarte multă muncă, există o viață, să spunem, agitată. Da? Vorbim despre probleme de sănătate, poate legate de stres, legate de grijile acestea foarte multe care ți se pun în cârcă sub o formă sau alta, însă și tu ești persoana care prea își ia toate responsabilitățile, prea și le asumă pe toate. Da? Nu te împotrivi acestei schimbări, da? Pentru că, iată, avem aici Arhanghelul Jeremiel, care te invită la această schimbare, să știi. Și îți spune că poți să o faci, poți să o duci. Nu-ți pune singur obstacole. Evaluează această situație pentru că este momentul să te îndrepți către o nouă direcție. Iată. O nouă direcție care îți va schimba viața. Dragul meu, alegerea ta a fost una foarte inspirată. Vorbim despre un succes pe parte profesională, dar în același timp vorbim despre decizia care pe tine te va duce acolo. Da? Pentru că ai ceva în minte, ai ceva în planurile tale, însă nu te poți hotărî. Nu ești îndeajuns de decis că merită să faci pasul acesta. Te afli într-un punct de cotitură și nu uita, te rog, de mesajul ghidului tău spiritual să ai încredere în intuiția ta. Eu îți mulțumesc foarte mult pentru că mi-ai fost alături. Mergem mai departe la cartea cu numărul 2. Cartea cu numărul 2, mesajul ghidului tău spiritual este: iartă-te pe tine însuți. Wow, ce mesaj profund avem aici! Iartă-te pe tine însuți. Simt foarte multă vină la tine aici. Simt foarte multă vină, te învinovățești în legătură cu o persoană. Ca și cum ai fi putut să procedezi mai bine și nu ai făcut-o, ai fi putut să faci lucrurile altfel, însă nu ți-a fost dat să vezi situația pe de-a întregul, nu ți-a fost dat să vezi totul în întregime. Nu te întrista. Învață această iertare. Este foarte important, este mesajul pe care ghidul tău spiritual ți-l transmite. Este momentul iertării. Poate nu puteai să faci mare lucru în acea situație, poate nu depindea de tine. Hai să vedem care sunt și mesajele tarotului. Patru de cupe. Aici vorbim despre o persoană care s-a despărțit recent de cineva și lucrul acesta ți-a creat o tristețe foarte mare în sufletul tău. Nu ai înțeles de ce persoana asta te-a trădat. Ai descoperit după foarte mulți ani, după foarte mult timp, că de fapt această persoană nu a fost ceea ce se dădea a fi. Și există aici o tristețe foarte mare în adâncul inimii tale, în sufletul tău. Însă să știi că
acest adevăr pe care tu l-ai văzut a fost de la Dumnezeu. S-a întâmplat pentru că trebuia să se întâmple. Mă voi opri. O etalare extraordinară. Extraordinară. La baza pachetului 10 de cupe, dragul meu. Wow, wow, ce avem noi aici. După furtună iese și soarele. După furtună iese întotdeauna curcubeul. Aici clar vorbim despre faptul că tu ai văzut adevărul, așa cum îți spuneam. Este o relație care ți-a lăsat un gust amar. Este o relație care, deși știai că nu este în regulă, nu este ok, totuși ai mers înainte cu ea, ai făcut mari compromisuri și acum nu te-ai ales cu absolut nimic. Ba mai mult decât atât, ai aflat niște lucruri cutremurătoare pentru tine, ai aflat niște lucruri care te-au dezamăgit profund. Însă, toate acestea să știi că sunt numai și numai spre binele tău. Dumnezeu a vrut ca tu să vezi ce se întâmplă acolo. A vrut să-ți arate adevărul, a vrut să dai de el, să-l descoperi. Și să știi că acest adevăr pe tine te va conduce la o liniște, te va conduce la o stare sufletească foarte bună. O să vezi, ai puțină răbdare. 2 de spade, pajul de bâte și asul de monede. Totul în acest univers este echilibru și tu știi bine treaba aceasta. 2 de spade vorbește despre faptul că o perioadă lungă de timp nu ai fost în stare să iei această decizie. Cred că ai vrut să te desparți de persoana aceasta de mai mult timp, nu de acum. Însă ai stagnat. Ai vrut să te prefaci că acolo nu există niciun fel de problemă, de fapt. Dar acolo era o problemă. Și iată că problema aceea a ieșit la suprafață. Pajul de bâte. Sunt vești care vin către tine, vești foarte bune și este o carte care te invită în a fi independent, în a fi creativ în următoarea perioadă. Folosește-ți imaginația, folosește-te de planurile pe care le ai pentru că o să vezi că vei ajunge să fii de succes. Este o carte foarte, foarte bună. Vorbim despre acțiunile tale. Ok, ai trecut prin evenimentul ăsta, însă este momentul să te scuturi puțin, ia-ți o mică pauză dacă ți este necesară și ocupă-te de tine, ocupă-te de viața ta, analizează-ți acțiunile, vezi ce vei face de acum încolo. Pentru că eu aici simt la tine că vorbim despre anumite planuri pe care tu le ai și chiar nu ai putut să ți le pui în practică până acum, poate chiar datorită acestei persoane. Asul de monede. Te așteaptă un câștig. Un câștig foarte, foarte bun. Putem vorbi poate despre un câștig la loto, putem vorbi despre un împrumut la bancă care ți se acceptă, vorbim despre o avansare, ceva îi se întâmplă. Însă unii dintre voi au și business-uri. Da? Și aici vorbim despre o reinventare a business-ului respectiv. Este o carte extraordinar de bună care promite o aventură extraordinară în lumea banilor. Și mai mult decât atât, cred că vei încheia niște contracte foarte importante, vei semna niște documente foarte importante care îți vor aduce bani. 4 de cupe și cartea Lumea, așa cum îți spuneam, aici avem mesajul foarte important al lui Dumnezeu către tine, care îți spune că misiunea ta, jobul tău, tot ce a ținut de tine să faci în această relație, ai făcut. Tocmai de aceea nu este cazul să te frămânți, nu este cazul să te învinovățești. Nu mai ține de tine, pur și simplu destinul este cel care a decis pentru tine în punctul acesta. Această emoție tristă pe care tu o simți vine din dezamăgirea pe care ai avut-o, însă cu siguranță o să treci peste. O să treci peste pentru că înțelegi care este procesul, ai înțeles anumite lucruri, vei înțelege și mai mult de acum încolo și o să vezi că lucrurile se vor schimba.
Vorbim despre faptul că ai făcut tot ce ți-a stat în putință pentru a fi o persoană bună. Acum, Arhanghelul Mihail este cel care te va conduce către vindecare, este cel care te va conduce către o zonă mai liniștită a vieții tale, către o zonă mai bună. Bineînțeles că depinde și de tine, da? Regina de spade, vei fi mult mai rece, cred, de acum încolo. Vei fi mult mai atent, poate nu neapărat rece, este un cuvânt greșit, dar vei fi mult mai atent de acum încolo. Vei fi mult mai obiectiv de acum încolo, mai ales în luarea deciziilor. Aici vorbim despre claritate, vorbim despre independență și despre experiență. Ai dobândit foarte multă experiență de viață. Regina de spade este un personaj care nu mai poate fi doborât de absolut nimic. A trecut prin toate. După cum vezi bine în această imagine, este o femeie care ține un glob de cristal în mână. Are darul acesta al clarviziunii. Unii dintre voi s-ar putea să fiți vărsători. Da? Este o carte care vă reprezintă. Sau ați avut de-a face cu un vărsător în toată această situație. Este momentul pentru tine să deschizi foarte bine ochii. Da? Vorbim aici despre a te folosi de experiența pe care o ai, în a nu mai face aceleași greșeli, pentru că te-ai implicat foarte mult aici și nu mai este cazul. Vorbim despre obiectivitate, așa cum îți spuneam, vorbim despre faptul că în următoarea săptămână vei lua niște decizii, poate deja lucrezi la ele, deja te gândești la ele, te gândești cumva să mergi într-o nouă zonă, să vezi și alte lucruri, să vezi și alți oameni, să trăiești alte experiențe, da? Și această experiență prin care ai trecut te-a învățat că totul este trecător, că nu merită poate să investești atât de mult și atât de multă energie în anumite persoane, în anumiți oameni, da? Nu în toată lumea, pentru că nu putem să generalizăm. Ce este foarte frumos la această carte, la Regina de Spade, este că te îndeamnă să vezi partea bună a acestei situații și să nu-ți pierzi umorul în toată această situație. Cumva să faci și haz de tine. Autoironia este, cel puțin pentru mine, un medicament foarte, foarte bun. Atunci când îmi dau seama că am greșit, că am dat cu bâta în baltă, pur și simplu mă ironizez și râd singur. Și mi-am dat seama că treaba asta chiar îmi face foarte bine, cumva mă învață să mă și cunosc mai mult de fiecare dată. Așa că treaba asta, să știi că chiar ți-o recomand, să faci haz de necaz, cum se spune, și o să vezi că o să ieși învingător din toată situația asta. 3 de monede, aici avem puterea creativității. Aici avem recunoaștere publică datorită muncii tale. Ești un team player, ești un personaj care se dedică foarte mult profesiei. Ești un personaj corect. Da? 3 de monede arată că în următoarea săptămână vei lucra cu anumiți oameni la un proiect, poate, sau veți discuta despre un business pe care vreți să-l puneți în aplicare. Totul se măsoară în bani, totul se exprimă în bani și totul înseamnă bani în următoarea săptămână pentru tine. Te axezi foarte mult pe această putere de creație a ta, te axezi foarte mult pe ideile pe care le ai. Unii poate faceți cursuri, poate lucrați la dezvoltarea voastră personală și iată că veți mai întâlni oameni în procesul acesta care vă vor ajuta să învățați mai mult, să vă descoperiți mai mult. 9 de cupe și avem aici o carte care reprezintă life experience, reprezintă experiența vieții tale, vezi? Nu degeaba îți spuneam despre această experiență pe care tu ai acumulat-o. Vorbim despre faptul că dorințele tale se vor împlini. Ești foarte, foarte, foarte aproape de procesul acesta. Ești atât de aproape, mult mai aproape decât crezi tu. 9 de cupe vorbește despre promisiunile pe care tu ți le-ai făcut ție și dorințele care ți se vor împlini în următoarea perioadă. De ce? Pentru că acum
ai dobândit această experiență. Acum este momentul pentru tine divin să le primești. Cartea cu numărul 16. Cartea cu numărul 16 vorbește despre experiența vieții, vorbește despre Arhanghelul Camuel. Da? Poate ar fi indicat să iei legătura cu Arhanghelul Camuel. Este un eveniment foarte important care se va întâmpla în viața ta în următoarea perioadă. Vorbim despre o revelație pe care o vei avea și care va duce la succes și va duce la o schimbare totală în viața ta. Este momentul pentru tine, dragul meu sau draga mea, este momentul pentru tine să-ți deschizi aripile către această schimbare. O să înveți să zbori din ce în ce mai bine. Nu te teme, nu-ți fie frică. Nu-ți fie frică pentru că Arhanghelul Camuel este cu tine. Ceva major intră în viața ta, să știi. Ceva major și foarte frumos. Acestea sunt mesajele mele pentru tine. Eu îți mulțumesc foarte mult pentru că m-ai urmărit până la capăt. Nu uita să dai un like acestui clip dacă ți-a plăcut. Aștept comentariile tale în secțiunea de comentarii. Și noi, dragii mei, mergem mai departe la cartea cu numărul 3. Cartea cu numărul 3. Mesajul ghidului tău spiritual este să conduci prin puterea exemplului. Aici cred că vorbim despre o persoană care are mai mult de a face cu zona profesională, cineva care este pe o poziție de conducere cumva, da? Și care trebuie să adopte această atitudine mai sobră. Și este un moment în viața ta când poate îți dorești să fii sensibil, să fii sensibilă, îți dorești să te exprimi, dar sunt lucruri care te opresc în această cale. Mesajul ghidului tău spiritual, acela de a încerca să conduci prin puterea exemplului, tu să fii un exemplu întotdeauna, în tot ceea ce faci și în tot ceea ce zici. Hai să vedem care sunt și mesajele tarotului. Wow! La baza pachetului, cartea Steaua, Arhanghelul Jofiel. Minunat! Cred că vorbim despre o ofertă pe care ai primit-o, poate chiar din străinătate, și te gândești dacă să pleci acolo sau să nu pleci. Vorbim despre vremuri fericite care vin spre tine, vorbim despre optimism aici, vorbim despre planuri pe care tu ți le faci pe termen foarte lung. Evenimente care vor intra în viața ta, să spunem, mai repede decât te aștepți, mai repede decât te așteptai tu. Însă vreau să știi că ești pe calea cea bună. Dacă ai avut cumva îndoieli în ceea ce privește acest lucru, eu îți spun că ești pe calea cea bună. Aici vorbim despre puterea divină care se așterne în viața ta. Vorbim despre Dumnezeu care te ocrotește, care te protejează. Voi știți foarte bine că am zis-o de multe ori, steaua este una din cărțile protectoare ale tarotului, ce exprimă dragostea lui Dumnezeu care se așează în viața omului, pentru că merită și pentru că are nevoie. Este clar că vorbim despre noi parteneriate aici, vorbim despre noi conexiuni cu cei din jurul tău. O să cunoști mulți oameni, poate chiar personalități, da? O energie foarte bună. 8 de bâte. Toate aceste întârzieri, toate aceste evenimente pe care tu ți le-ai dorit, ai dorit ca ele să se întâmple într-un anumit moment și atunci au întârziat să apară, iată că nu se va mai întâmpla lucrul acesta. 8-ul de bâte arată că toate acele evenimente ți se vor întâmpla acum. Acum ești pregătit pentru ele. Acum este nevoie ca tu să le primești în viața ta. 8 de bâte mai arată faptul că foarte multe lucruri se vor întâmpla odată. Și lucrul acesta s-ar putea să te năucească puțin, s-ar putea să te obosească. Însă sunt sigur că le vei lua ca atare.
Cinciul de bâte arată competiția din care tu faci parte, arată provocările prin care vei trece începând din următoarea săptămână, da? Și nu te deranja foarte mult să te uiți la detalii. Este o carte care mai poate arăta și faptul că pentru a ajunge la un succes, pentru a ajunge acolo sus unde îți dorești tu, s-ar putea să intri în conflict cu anumite persoane. Este o provocare majoră aici în viața ta. Poate te-ai certat cu cineva. Bun. Citirea ta este o citire profundă și a început foarte, foarte puternic cu cartea Steaua. Primele două cărți în poziția ta avem un 9 de spade și Cavalerul de spade. Multe spade avem aici. Multe spade, ceea ce înseamnă că din punct de vedere mental încerci să-ți găsești o cale. Poate chiar să-ți creezi o proprie gândire, aș spune. Da? 9 de spade cumva sugerează să fii prevăzător, să te aștepți cumva la tot ce este mai rău în procesul ăsta de schimbare sau este o carte care cumva îmi arată că nu trebuie să-ți faci iluzii foarte mari. Aici avem o oboseală. Din punct de vedere psihic, te gândești foarte mult, poate nu dormi nopțile, nu te odihnești. Putem vorbi în unele cazuri și de anumite probleme de sănătate, da? Este o carte destul de tulburătoare, este o carte care mi-arată că sunt lucruri care încă te urmăresc de acolo din trecut și îți este frică de ele, îți este frică să le confrunți. Iar Cavalerul de spade, în poziția ta, îmi arată că ești o persoană inteligentă, că ai această putere de decizie, totuși. Doar că trebuie să stai puțin să reflectezi la toate aceste lucruri, să iei tu cea mai bună decizie pentru tine. Sunt evenimente care se vor petrece rapid în viața ta, repet, și e momentul să-ți iei un timp pentru a-ți reevalua opțiunile. Vei avea parte de soluții creative, să știi. Vor veni la timpul lor, așa că nu intra în panică, te rog să te odihnești în toată această perioadă pentru că ai nevoie. O să spuneți, da, când să mă odihnesc, că trebuie să muncesc, trebuie să am grijă de cutărică. Trebuie să-ți găsești un timp și pentru tine. Roata destinului este incredibil. Ai început cu cartea Steaua, aici avem roata destinului care vorbește despre călătorii. Vorbește despre străinătate, vorbește despre o conexiune foarte bună cu cineva de acolo sau cu cineva de la depărtare cu care tu vorbești. Ori pe social media, ori prin alte mijloace. Da? Este o carte care arată momentul schimbării din viața ta. Un nou ciclu, evenimente frumoase, o situație care practic se mișcă foarte repede în viața ta, se transformă, se clarifică. Și, mai mult decât atât, vorbim și despre un noroc foarte mare la bani. Vorbim despre un noroc foarte mare la bani. Asul de bâte, 8 de cupe, 6 de cupe. O posibilă relație cu cineva, dar chiar sau o împăcare, aș putea spune, cu cineva, ți se oferă această împăcare, însă nu ești foarte mulțumit, foarte mulțumită de ea și cred că în următoarea perioadă vei merge mai departe. Ai stat pe gânduri în legătură cu această ofertă care ți s-a făcut pe partea de iubire. Și ai stat pe gânduri, ai analizat foarte bine situația și ți-ai dat seama că nu este loc de împăcare acolo. Că nu mai este posibil ca voi doi să fiți împreună și tu vei merge mai departe. Poate deja ai luat decizia aceasta, dacă nu, săptămâna următoare cu siguranță te vei hotărî.
Vorbim despre, pentru unii dintre voi, vorbim despre o perioadă în care vreți să plecați cât mai departe, vreți să vă retrageți, vreți să, parcă să nu mai fiți văzuți. E dorința aceasta foarte puternică de a merge mai departe, de a căuta noi înțelesuri, de a căuta noi scopuri în viața ta. Vorbim despre o creștere emoțională, dar și spirituală în același timp, în această carte. 6 de cupe, cum îți spuneam, te pune într-o situație melancolică, te pune într-o situație de a te gândi, de a rememora, de a-ți aduce aminte anumite amintiri ale tale și nu neapărat îți face plăcere lucrul acesta. Sunt probleme legate de copilăria ta și cumva romantizezi, dacă aș putea să mă exprim așa, trecutul tău. Este această zonă de melancolie, de tristețe, da? Asul de bâte arată puterea, pentru că ceva nou se ivește, ceva nou apare în viața ta. Vorbim despre puterea și determinarea de a schimba viața încă din momentul acesta. În carieră vei avansa cu siguranță, este o săptămână extraordinar de bună pentru tine. Te îndrepți către o nouă energie și este o energie ce foarte mult îmi place la tine aici. Asul de bâte arată că vei fi susținut, arată că vei avansa, arată că îți creezi noi legături. Cariera ta va fi una foarte frumoasă din momentul în care tu vei realiza că nimic nu se întâmplă ca să se întâmple și că decizia aceasta ta de a pleca ori din oraș, ori de a părăsi pe cineva este una foarte bună. O să vezi că lucrurile se vor schimba pentru tine. Vorbim despre noi oportunități, așa că ai curajul să-ți schimbi viața chiar acum. Acestea sunt mesajele mele pentru tine. Îți mulțumesc foarte mult pentru că mi-ai rămas alături. Nu uita să dai un like și un share acestui clip dacă ți-a plăcut. Dragii mei, mergem mai departe la cartea cu numărul 4. Cartea cu numărul 4, ia să vedem care este mesajul ghidului tău spiritual. Ghidul tău spiritual îți transmite să îți exprimi sentimentele, să îți arăți sentimentele, să lupți pentru ceea ce simți. Wow, ce mesaj frumos ai primit! Te simți timorat aici, te simți ca și cum vrei să cucerești pe cineva sau vrei să te apropii de cineva, dar nu ai curaj. Nu ai curajul să o faci. De ce? Hai să vedem care sunt clarificările. Exprimă-ți sentimentele. Cucerește. Prinde curaj. Zece de spade. Se termină o perioadă dificilă pentru tine aici. Îmbrățișează această schimbare. Fii curajos. Dacă nu vorbim despre o relație, dacă nu vorbim despre cineva pe care tu dorești să îl cucerești sau să o cucerești, vorbim despre curajul de a te îndrepta într-o nouă direcție în viața ta. Da? Vorbim despre faptul că este momentul să te aștepți ca de acum încolo evenimentele să curgă altfel, să ți se întâmple altfel. Pentru unii dintre voi vorbim despre recuperare aici, vorbim despre recuperarea după un viciu poate sau după o adicție ceva. La baza pachetului, 4 de cupe. Simți ca și cum îți scapă ceva printre degete. Simți că este o oportunitate pentru tine care pur și simplu s-ar putea să-ți scape. Cumva. Îți este teamă, îți este frică, este o albină.
Deci este o albină la mine în casă. Dacă vă puteți voi imagina. În fine, hai să lăsăm albinuța în pace. Așa cum îți spuneam, acest 4 de cupe înseamnă faptul că este ceva care ție îți scapă printre degete. Este o oportunitate la care tu te gândești, o oportunitate emoțională, oportunitatea de a lega o relație cu cineva și tu îți dorești foarte mult acest lucru, însă există niște blocaje aici, există niște lucruri care cumva nu te lasă să acționezi, nu te lasă să te exprimi în direcția pe care tu ți-o dorești. Deschide ochii la posibilitățile pe care le ai. Pentru că sunt niște posibilități, repet. 9 de spade. 9 de spade este toată această situație și faptul că tu nu te mai poți exprima așa cum îți dorești. Parcă este cineva care îți pândește mișcările, care stă în spatele tău și vrea să vadă tot ce faci și cum acționezi în direcția aceea, ca și cum îi iei ceva. 9 de spade îți spune că trebuie să fii destul de precaut, da? Dar ești și foarte obosit în a lua anumite decizii acum. Regele de monede, nu uita cine ești, da? Nu uita cine ești, pentru că regele de monede arată clar că ești o persoană poate care ocupă o poziție de conducere, o persoană care are grijă de ceilalți, o persoană foarte generoasă, responsabilă și să știi că pe partea aceasta a carierei te așteaptă momente foarte pline de mândrie vis-a-vis de tine. Da? Acceptă aceste oportunități care ți se oferă pentru că vor ajuta foarte mult la dezvoltarea ta. Așa cum îți spuneam, există și un ciclu în viața ta care se termină, se încheie cu această situație pe care nici măcar tu nu o înțelegi, nu reușești efectiv să-i dai de cap. 10 de spade, așa cum îți spuneam, se termină un conflict, se termină o situație, nu mai vrei să te mai gândești la ea. De ce? Pentru că nu-ți oferă libertate. Nu-ți oferă libertatea aceasta să-ți exprimi sentimentele. Ești blocat în a arăta cu adevărat ceea ce simți. Vorbim chiar și despre recuperare aici. 7 de monede. 7 de monede arată faptul că plantezi în momentul de față, poate chiar plantezi, fizic plantezi ceva, poate te ocupi de o grădină și ești foarte curios să vezi cum vor crește florile acestea sau legumele pe care tu le pui în perioada aceasta. Însă mai este o carte care arată și răbdarea. Arată răbdarea și faptul că trebuie să iei totul pas cu pas. Trebuie să iei totul foarte minuțios în drumul acesta. Este un moment de pauză pentru tine, chiar o pauză, să spunem, indicată. De ce? Pentru că sunt și foarte multe griji nefondate. Da? Griji nefondate. Teama că ceva acolo nu va crește, teama că nu te vei dezvolta, teama că nu vei putea să faci față acelei persoane sau acelui eveniment. Da? Nu este cazul să te îngrijorezi. 5 de bâte arată conflictele acestea interioare ale tale, poate chiar conflicte interioare ce vin din copilăria ta, din adolescența ta, lucruri care te macină, nu știi cum să procedezi exact în această situație. 5-ul de bâte arată și faptul că s-ar putea să fii la cuțite cu cineva în această situație. Deci dacă dorești să cucerești o persoană, înseamnă că mai este o persoană care dorește să cucerească acea persoană. Și cumva aici nu vă întâlniți. Simt aici o mică ceartă. Dar o ceartă așa la nivel energetic, nu neapărat verbal. La nivel energetic. O provocare. Este o provocare relația asta pentru tine și destul de greu de început.
destul de greu de început. Atenție la detalii și nu uita că te afli într-adevăr în fața unei competiții. Pajul de spade și 6 de spade, voi lăsa aici ultima carte din citirea ta. Pajul de spade și 6 de spade. Vorbim despre informații care ies la suprafață, informații provocatoare. S-ar putea să ai o schimbare de plan aici. Da? Deci dacă îți dorești să cucerești pe cineva, s-ar putea ca totul să se schimbe foarte repede, da? Pentru că vorbim de spade, vorbim de zona de aer. Și atunci o să vezi cum lucrurile iau cu totul și cu totul o altă întorsătură foarte repede. Vorbim despre un adevăr care iese la suprafață și atunci cred că vei considera tu că trebuie să faci o călătorie sau că trebuie să întrerupi această relație, această situație. Nu mai funcționează, nu mai merge, sunt prea multe bătăi de cap, nu mai îmi doresc chestia asta și vei abandona toată această situație. Te îndrepți către altceva, să știi, te îndrepți către altceva, eu simt că îți dorești totuși altceva și dacă se termină această situație, da, cu 6 de spade, chiar să pleci în această călătorie sau pur și simplu să o termini din punct de vedere mental, să nu te mai gândești la ea, să nu mai ai nicio legătură cu relația asta, înseamnă că ți-ai atins scopul. Ultima carte, 3 de bâte. 3 de bâte. Cu siguranță o să faci această călătorie. Cu siguranță. Lucrurile, să știi că arată foarte bine pentru tine în viitorul apropiat. Aici vorbim despre abundență, vorbim despre stabilitate financiară. Trebuie să ai răbdare în tot acest timp și vorbim despre planuri pe care tu ți le faci pe un termen foarte lung. Da? Este ca și cum te reorientezi și te reorientezi foarte repede. În decurs de câteva luni, deja traiectoria ta o să fie alta. Foarte multe planuri simt aici. Nu ți-a ieșit lucrul ăsta, situația asta, relația asta pe care ți-ai dorit-o, însă începi ceva nou. Te duci către un alt tărâm, investești în altceva. Și de data asta ai răbdare, de data asta ești răbdător. Și pentru că ești răbdător, o să ai foarte multe rezultate frumoase. Cam acestea sunt mesajele mele pentru voi, dragii mei. Eu vă mulțumesc foarte mult pentru că mă urmăriți de fiecare dată până la capăt și pentru că aceste mesaje ajung la voi exact așa cum îmi doresc și eu. Nu uitați că aștept comentariile voastre în secțiunea de comentarii să-mi spuneți dacă ați rezonat cu toate aceste mesaje. Dacă v-a plăcut clipul acesta, nu uitați să dați un like și un share, pe mine mă ajută foarte mult. Noi ne întâlnim pe pagina mea de Facebook, ne întâlnim pe pagina mea de Instagram sau pagina oficială amostarot.ro. Dragii mei, pentru lotul de sare neagră, cine mai dorește sarea neagră poate să intre pe site-ul amostarot.ro și acolo să completeze formularul de contact. O să primiți toate informațiile necesare livrării pe adresa de e-mail. Vă pup, dragii mei, vă îmbrățișez. Am petrecut această duminică cu voi și sper că am petrecut-o în cea mai frumoasă modalitate. Nu uitați că ne întâlnim miercuri la ora 21 pentru tarotul de noapte, să vedem acolo ce mesaje mai au cărțile pentru voi. Și până data viitoare, nu uitați să aveți mare grijă de voi, să vă mențineți sănătoși, că sănătatea este foarte importantă și eu vă îmbrățișez, vă pup și numai bine!